De ce oamenii puternici nu sunt iubiți? Oamenii puternici nu sunt iubiți pentru că ei sunt incomozi și ei nu pot fi controlați. Ei se aud pe sine, știu ce merită și nu sunt pregătiți ca să renunțe la asta. Au un interior ancore cu care se țin ferm de dorința de a trăi, fără murdărie și de a fi fericiți în ciuda tuturor circumstanțelor vieții. În interior se spune că oamenii puternici au rădăcini care sunt puternice, care nu pot fi smulse sau distruse. La fel cum nu pot fi distruse principiile lor de fier, stima de sine, moralitatea și încrederea în ei înșiși. Oamenii puternici sunt capabili să reziste oricărui adevăr, loviturilor sorții, torturii, trădării și chiar furtunii propriilor emoții personale. Nu le este frică de durere, pentru că după ce au supraviețuit războiului din propria inimă și au trecut prin iadul personal, au învățat ca să transforme rănile în înțelepciune și ca să se bucure de viață, păstrând frumusețea și tandrețea în inimile lor. Cei puternici nu fac schimb de fericire, nu cerșesc dragoste, dar dacă Dumnezeu le trimite acest sentiment, ei îl vor accepta ca pe un mare dar și nu vor trăda niciodată omul pe care ei îl iubesc. Ei trăiesc cinstit, acționează conform conștiinței, nu își etalează istoria, nu îi învață pe alții cum să trăiască, ci preferă să se aprofundeze în sine și să se dezvolte. Poartă crucea fără ca să o pună pe umerii altora. Sunt responsabili pentru ceea ce au spus, pentru ceea ce au făcut, iar pentru eșecuri se învinuiesc doar pe sine. Învață din greșeli. Oamenii puternici preferă să tragă concluziile corecte în prezent decât să regrete mai târziu. Sunt foarte înțelepți. Nu pot fi îndoiți sau impuși să facă ceva împotriva propriei lor dorințe și a propriilor lor voințe. Niciodată și în nicio circunstanță. Și știu cum să plece. Oamenii puternici știu să plece odată pentru totdeauna. Nu le testați sentimentele, caracterul și răbdarea, pentru că doar vă veți frânge. Sper că ți-a plăcut această prezentare despre oamenii puternici și despre cum s-a ajuns ca să fii și tu unul dintre acești oameni puternici, așa cum ți-ai dorit mereu, cum să știi să înfrunți orice situație dificilă, cum să treci prin perioade dificile, cum să acționezi în fața circumstanțelor dificile și cum să te comporți cu oamenii dificili. Oamenii puternici nu sunt oamenii dificili. Oamenii puternici, chiar dacă nu sunt iubiți, sunt oamenii puternici în viață care știu ca să își controleze, ca să stăpânească toate aceste emoții negative și ca să nu se convertească în niște oameni dificili. Oamenii dificili sunt, în schimb, oamenii care au această parte slabă și se lasă conduși de impulsurile lor. Nu știu să le oprească la timp sau nu știu să le oprească niciodată. Oamenii dificili. Oamenilor dificili nu le plac oamenii puternici. Așa că alege ceea ce tu vrei să fii. Dacă îți place, înscrie-te pe canalul meu, Confianța Intimismo, urmărește-mă, comparte această prezentare în rețelele tale sociale și mai jos ai un link și o pagină web unde ți-am pregătit foarte multe produse de sănătate, de îngrijire personală, de înfrumusețare, de care să te bucuri. O zi bună în continuare!